rugăciuni de formă azi trăim, neglijăm adesea să postim, dar dorim să avem putere când încearcă vreo durere. Iartă-ne, iartă-ne, dar dorim să avem putere când încearcă vreo durere. Iartă-ne, iartă-ne. Spală-ne de tot ce e firesc, toarnă noi ce e dumnezeiesc. Vrem cu toții o trezire, să fim gata la răpire.